Mai sunt persoane care spun că este vorba și de o doză de noroc, dacă ai fost persoana potrivită la momentul potrivit. Ok, capitanul echipei, că aveam un capitanul echipei este în față și eu cumva stăteam în spate pentru că eram și înaltă, stăteam și bază, ca bază a piramidei, că eram majorete și ridicam fete în sus, pentru că eram și înaltă și un pic mai cumva nu eram așa de ușurică și atunci automat stăteam în spate sau nu eram neapărat foarte vizibilă. De mică am fost obișnuită cu acest sport și cu acest stil de viață activ, dinamic și nu neapărat pe fugă, dar în mișcare. Foarte, foarte supărați pe trecutul nostru și să cădem victime sau putem să transformăm acel trecut în ceva pozitiv și să valorificăm ceea ce avem, să aducem valoare, să punem în valoare ceea ce facem. Pentru că v-am spus și performanța până la urmă este un fel de dependență prin faptul că, ok, este un proces nu neapărat dureros, este un fel de telefonul fără fir, doar că este un fir pe care noi nu-l vedem și nu trece informația prin mai multe persoane, ci poate să fie interpretată diferit, chiar dacă eu am spus ceva, adică am gândit ceva, am spus, am verbalizat, nu știu exact cum va ajunge mesajul la persoana respectivă. Deci antrenorii noștri, antrenoarele au fost neutre, au fost obiective, au fost și calde cu noi, dar într-un mod în care să înțelegem că, ok, suntem aici și suntem aici ca să creștem. Și noi dacă nu depunem efortul, dacă nu facem în fiecare zi ceea ce trebuie făcut, atunci nu vom putea să atingem rezultatul. Dacă noi lipsim de la antrenamente, pentru că eram o echipă întreagă, dacă una lipsea, coreografia nu prea ieșea. A fost o persoană acolo care mi-a spus și mi-a dat acest drive și mi-a dat și un exemplu că totuși dacă am dacă am ce să arăt sau dacă am materie, dacă am material, de ce nu ies afară cu el și de ce nu-l prezint? Și atunci făceam tracțiune atunci și a venit la mine acest antrenor care mi este foarte drag și mi-a rămas aici, dacă ascult acest video, mi-a rămas aici în suflet și ca o motivație că dacă nu era persoana respectivă care să-mi zică, uite, ești în stare, atunci eu cred că nu făceam pasul acesta. Și dacă o persoană greșea, trebuia toată echipa să facă ori flotări, ori genoflexiuni, ori ture în plus de alergare, ori să repetăm coreografia de atâtea ori până ieșea perfect. Bună, eu sunt Diana și astăzi vorbim despre performanță și abuz în gimnastică. Reversul medalilor este un podcast de pe Voxa pe care l-am ascultat și mi-a atras atenția pentru că am găsit multe asemănări cu sportul nostru și deși, da, gimnastica este una, culturismul este alta, e important să vedem exact de ce vreau eu să abordez acest subiect. Nu neapărat că e important, dar cumva veți vedea de ce abordez acest subiect și ce rol are asupra performanței și cum putem să învățăm și să extragem dintr-un sport pe care noi nu-l practicăm, dar ca abordare veți vedea de ce seamănă. Povestea mea și ce a activat în mine acest episod de podcast este că eu de mică fac sport. Probabil știți, ați auzit că am făcut și not și dansuri, am fost și la majorete de performanță în care am avut antrenamente de 2 ori pe zi. Da, verile erau ocupate cu antrenamente de 2 ori pe zi, a câte 2 ore. Eram cumva concentrate ca echipă pe 2 coreografii, marșul și partea de stage, de scenă. Da, și la campionatul european erau mai multe probe, a fost foarte frumos, oricum fiecare vară a mea, aproape fiecare vară, a fost ocupată cu un obiectiv competițional și în prezent este la fel. Avem la finalul verii competițiile importante și, bineînțeles, ne pregătim intens și mie îmi face plăcere. Este cumva o vacanță pentru mine, pentru că, da, cumva nu am nici acel drept de a călători luat, pentru că pot să călătoresc, însă depinde de mine ceea ce vreau să fac și unde vreau să-mi dozez și cum vreau să-mi dozez energia. Da, pe lângă acest obiectiv competițional, oricum se află mai multe obiective, dar cumva în mare am așa o rutină pusă la punct și care mă ajută să trec mai departe, așa că de aceea vă zic, de mică am fost obișnuită cu acest sport și cu acest stil de viață activ
dinamic și nu neapărat pe fugă, dar în mișcare. Acum de câțiva ani buni sunt pe culturism și fitness pentru că energia este limitată și nu am mai reușit să particip și la sportul de echipă. Am revenit pe un sport individual și veți vedea, voi aborda un pic și aceste diferențe dintre un sport individual și un sport de echipă. Ce pot să țin minte, așa ca poveste din copilărie, când eram la majorete, bunicul îmi povestea mereu că cumva, ok, capitanul echipei, că aveam un capitanul echipei iese în față și eu cumva stăteam în spate pentru că eram și înaltă, stăteam și bază, ca bază a piramidei, că eram majorete și ridicam fete în sus, pentru că eram și înaltă și un pic mai, cumva nu eram așa de ușurică și atunci automat stăteam în spate sau nu eram neapărat foarte vizibilă, mai ales în coreografii și bunicul zicea mereu capitanul este cel care iese în evidență și mă gândeam așa un pic, într-adevăr, are dreptate și mi-a rămas în minte chestia asta și cumva cred că acum, ca strălucire pe scenă și în acest sport, culturism și fitness, reușesc să ies în evidență și să fie mai cumva mai sclipicioasă și mai nu folosesc cuvintele potrivite cu sclipicioasă, dar reușesc să îmi dozez energia și reușesc să strălucesc, poate că ăsta e cuvântul potrivit, pentru că undeva a rămas acolo în minte că dacă doar capitanul iese în față și eu vreau să fiu capitan sau vreau să... Bine, cred că am avut un an în care am fost capitan, dar dacă eu vreau să fiu văzută doar eu, nu neapărat și echipa, atunci de ce nu fac ceva ca să fie chestia asta? Și într-adevăr erau și variante în care puteam să facem duo sau solo, o coreografie, gen o singură fată să meargă să participe, dar eram un pic cam rușinoasă să pot să fac chestia asta fără să am o echipă cu mine pe scenă. Dar uitați-mă acum, de câțiva ani strălucesc singură și îmi place foarte mult că pot să mă afirm cumva, nu neapărat cu ajutorul unei echipe, ci pur și simplu rezultatele pe care eu le am să fie datorate cumva muncii mele, nu neapărat că o echipă trage împreună și da, ok, suntem toți pentru unul pentru toți, sunt de acord cu chestia asta, sună foarte bine, cel puțin în primii ani ajută un pic pentru încrederea în sine, dar acum parcă îmi place scena, îmi place să vorbesc, îmi place să mă prezint pe scenă, orice are legătură cu scena. Indiferent că țin un curs în fața unor studenți sau unor elevi sau pur și simplu am niște arbitri în față și un public care să mă urmărească și nu neapărat să vorbesc, ci să fac un posing care strălucește. Totuși suntem aici să vorbim despre podcastul pe care l-ați văzut și în titlu, ce am observat ca diferențe în abordarea antrenorilor. În podcast, antrenorii sunt duri, sunt agresivi, pun accent pe această performanță care doar prin duritate poate să iasă la suprafață și ei așa spun cumva și se ascund în spatele agresivității cumva și trag de fete pentru că au această explicație care nu e neapărat rațională. Performanța se face doar dacă suntem duri, doar dacă stăm cu gura pe ele, doar dacă suntem răi, suntem agresivi și strigăm la ele. Nu cred că performanța este, din punctul meu de vedere, doar așa, pentru că eu, când am fost în sportul de echipă, nu am avut parte de abuz, de agresivitate, ba chiar am avut niște antrenoare foarte drăguțe. Chiar am avut un mediu foarte primitor, foarte cald. Nu s-a strigat la noi, deși cumva am fost expuse unei repetiții în exces, pentru că suntem totuși o echipă și dacă o persoană greșea, trebuia toată echipa să facă ori flotări, ori genoflexiuni, ori ture în plus de alergare, ori să repetăm coreografia de atâtea ori până ieșea perfect. Eu consider că a fost benefică această abordare și a fost benefic acest exercițiu și această repetiție. Chiar ne-a trebuit chestia asta pentru că pe scenă am strălucit. Drept dovadă, am ieșit și campioane europene de câteva ori și chiar au fost niște veri în care
pe căldură, afară, repetam și făceam repetiții și era greu, dar cumva știam că avem un obiectiv și tăceam, înghițeam, însă niciodată nu s-a strigat la noi, niciodată nu s-a abuzat de noi, ci pur și simplu am făcut ceea ce trebuia și știam că dacă noi nu facem chestia asta, noi nu vom ajunge la rezultatul pe care ne-l dorim. Și atunci, bineînțeles, repetițiile și munca a trebuit să fie prezentă, însă niciodată nu a fost vorba, cum s-a vorbit în podcast, despre abuz, despre agresivitate, despre cuvinte urâte și cuvinte rele, ba chiar am fost o echipă care am înțeles și antrenoarele ne-au transmis această idee că dacă noi nu muncim, nu putem să ajungem și să atingem un anumit rezultat. Și asta consider că a fost o parte benefică. Deci antrenorii noștri, antrenoarele au fost neutre, au fost obiective, au fost și calde cu noi, dar într-un mod în care să înțelegem că, ok, suntem aici și suntem aici ca să creștem. Și noi, dacă nu depunem efortul, dacă nu facem în fiecare zi ceea ce trebuie făcut, atunci nu vom putea să atingem rezultatul. Dacă noi lipsim de la antrenamente, pentru că eram o echipă întreagă, dacă una lipsea, coreografia nu prea ieșea, nu prea puteai repeta corect cu toată echipa. Era foarte ciudat să ai un loc lipsă în echipă, pentru că coreografia nu se mai lega, nu știai exact unde să mergi, cum să mergi, mai ales când ne schimbam formația, erau mai multe coreografii, mai multe și nu se lega pe muzică. Pur și simplu nu se lega pe muzică. Știai că lipsea o persoană, strica tot rândul acela care ieșea și antrenoarea nu putea să vadă exact oare cum arată, pentru că era toată formația implicată. În cazul meu am avut mai mulți mentori și când am trecut cumva, am făcut această trecere de la majorete la culturism și fitness, mai degrabă fitness chiar în primii ani, mentorii mei m-au încurajat, au fost cumva neutri, obiectivi, dar alături de mine. Adică la fel cum au fost părinții mei, bunicii și familia, au fost niște mentori care mi-au fost alături și nu pot să spun niciodată că am fost abuzată sau cineva a strigat la mine, cum de exemplu a fost în cazul gimnasticii în podcastul pe care l-am ascultat. Acum, de ce am făcut referire și la podcast și la performanță, cum se face performanța? Problema este, și cum o văd eu de fapt, că nu este neapărat o problemă, unii văd performanța ca pe o unealtă și se ascund în spatele performanței ca să tragă de sportivii lor. Da? Unii antrenori așa fac, cred. Dar eu, cel puțin, n-am avut parte de acest tip de antrenor și consider că m-a ajutat. Veți vedea de ce consider eu că m-a ajutat pe mine, pentru că suntem persoane care reacționează diferit și nu putem să spunem că ceea ce a funcționat pentru mine poate să funcționeze și pentru tine. Poate ești un alt tipar, poate funcționezi doar dacă cineva strigă la tine și am cunoscut persoane care au spus clar, dacă la mine nu se strigă sau dacă la mine nu se pun limite clare și nu vine cineva și stă așa cu gura pe mine, nu funcționez. Ei bine, mai degrabă eu stau cu gura pe mine și cumva sunt și acum în pregătire, nu am antrenor. Nu e neapărat un lucru cu care să mă mândresc, dar cumva trebuie să fii autodidact, să știi exact ceea ce ai de făcut și poate că te mai ajută cineva la posing, la pozare, așa de câteva ori, la câteva întâlniri sau îți mai oferă un sfat dacă întrebi. Dar știi în fiecare zi că tu ai de făcut ceva și mergi la antrenament fără să ai un antrenor care să stea cu gura pe tine, știi tu exact ceea ce faci, da? Te mai filmezi să vezi execuția. Sunt niște lucruri care personal pentru mine funcționează și nu pot să spun neapărat că dacă funcționează pentru mine, funcționează și pentru tine, dar trebuie să stai să vezi, să aplici. Sunt unii care funcționează doar cu antrenori. Sunt unii care funcționează doar cu antrenori care se comportă cât de cât neutri, obiectiv cu ei și le spun, uite, dacă tu nu faci asta, nu vei ajunge acolo, și poate unii care au nevoie de antrenori care să strige la ei sau să spună, să-i facă cumva, nu știu, să se simtă rău ca să acționeze, pentru că atunci motivația lor vine din frică.
Din nou, nu este bine, nu este rău. Veți vedea, vom vorbi imediat despre motivație intrinsecă, extrinsecă. Nu este neapărat rău, pentru că se poate transforma această motivație extrinsecă într-una intrinsecă, care mai apoi să îți dea acel drive de a merge mai departe. Dar, din nou, este discutabil, pentru că, în primul rând, ca și copil, tu încă nu știi exact ce tipar ești. Deci, în cazul meu, pot să spun că am avut antrenori orientați spre performanță, mentori care m-au susținut și pot să spun și că chiar înainte să particip în primul an competițional, a fost o persoană acolo care mi-a spus și mi-a dat acest drive și mi-a dat și un exemplu că totuși dacă am dacă am ce să arăt sau dacă am materie, dacă am material, de ce nu ies afară cu el și de ce nu-l prezint? Și atunci făceam tracțiune atunci și a venit la mine acest antrenor care mi este foarte drag și mi-a rămas aici, dacă ascult acest video, mi-a rămas aici în suflet și ca o motivație că dacă nu era persoana respectivă care să-mi zică, uite, ești în stare, atunci eu cred că nu făceam pasul acesta spre a mă duce și să concurez. Problema este că nu mulți au parte de această susținere. Nu neapărat că este o problemă, dar eu așa o văd, că nu mulți au această susținere, nu mulți au parte de persoane care să le fie alături. Poate sunt persoane care au nevoie de o împingere, un punishment din ăsta care să fie mai agresiv, să spună nu ești în stare, nu te văd acolo și atunci automat ei să acționeze pentru că vor să le demonstreze că nu sunt așa și vor să le arate că pot. Dar dacă eu nu eram poate acest tip de persoană care să răspundă la o motivație din asta bună și frumoasă care să mă încurajeze și dacă nu era persoana respectivă care să vină să mă vadă, să fiu văzută, că uite, totuși pot, atunci dacă nu era această combinație, eu nu ajungeam aici. Dar asta vă spun că s-ar putea să voi să fiți o persoană cu intenții bune, să mergeți către o persoană să-i spuneți, să o încurajați că uite, ești în stare, te văd acolo și poți și persoana respectivă să răspundă și să fie motivată doar dacă are parte de o împingere din asta mai agresivă în care de fapt să fie invers și atunci voi să primiți un efect opus. Nu știu exact dacă ați înțeles ideea. Dar cumva voi să aveți o intenție și persoana respectivă să funcționeze altcumva și de fapt să obțineți opusul a ceea ce vreți voi de fapt să fie obținut. Bun, Diana, dar cum e mai bine? Cum se face performanța de fapt? Din nou, nu spun că e mai bine cumva sau e mai bine altcumva, vă spun doar că este vorba despre o combinație de gene, de mediu, de context, de momentul vieții în care ne aflăm. Mai sunt persoane care spun că este vorba și de o doză de noroc, dacă ai fost persoana potrivită la momentul potrivit. Și mai este încă, mi-amintesc când am învățat noi chiar în primele săptămâni de modul pedagogic despre experiențe de vârf, așa, experiențe de vârf care te pot schimba. De exemplu, și ce exemplu am primit și noi la modulul pedagogic, a fost că poți să fii un copil în clasa a treia, să mergi la grădina zoologică și să îți naști, să se nască în tine această dorință de a ajuta animalele prin faptul că vrei să fii medic veterinar, doar pentru că ai fost odată la grădina zoologică în săptămână altfel și ți-a plăcut contextul, ți-a plăcut mediul, te-ai îndrăgostit de animale, ți-a plăcut să le dai de mâncare, ți-a plăcut pur și simplu cum ai interacționat cu ele și ceea ce ai învățat tu de la cei care ți-au prezentat despre acele animale. Și atunci, automat, traseul tău profesional să fie determinat mai departe prin faptul că ai fost atunci în clasa a treia la o grădină zoo și efectiv ai pus mâna pe animale, ai văzut exact cum e în acel mediu, în acel context. Poate să fie o variantă, da, și mai departe tu să te interesezi de biologie, de filme cu animale, documentare cu animăluțe și să îți cumperi poate și un animăluț și atunci automat traseul tău profesional a fost cumva
amprentat, de la amprentă vine, da, nu știu exact dacă există cuvântul, de acea experiență de vârf. Poate să fie o variantă. Individualizarea este foarte importantă și nu vorbim despre individualizare doar în cazul performanței, ci vorbim și în cazul nutriției, în cazul fitness-ului, în oricând de fapt, asta este important. Este o problemă în momentul în care ești copil. Problema când ești copil stă în felul următor. Tu nu te cunoști încă, tu nu știi cine ești, nu ai idee încă de tine, de viața aceasta și atunci nu știi dacă funcționează ceva sau funcționează altceva. Doar dacă stai să analizezi după ce s-a întâmplat sau au trecut câțiva ani, stai să analizezi, ok, asta m-a ajutat, asta nu m-a ajutat și aici cumva nu neapărat că ne-a ajutat ceva sau nu ne-a ajutat să încadrăm în categorii sau să avem regrete, pentru că suntem aici pentru și dacă ne place ceea ce s-a întâmplat și dacă nu ne place neapărat ceea ce s-a întâmplat. Dar probabil ați văzut episodul acela cu cele 7 legi universale și cum reușim să echilibrăm lucrurile, pentru că este mult mai mult dincolo de această categorisire și să încadrăm în bine, rău, alb, negru. E vorba de traseul nostru până în momentul în care ajungem unde ajungem. Asta este important. Și e important să înțelegem chestia asta, pentru că noi dacă nu înțelegem această combinație și această împletire de experiențe care ne fac să fim cine suntem astăzi, riscăm să mergem într-o extremă și poate să fim foarte, foarte supărați pe trecutul nostru și să cădem victime, sau putem să transformăm acel trecut în ceva pozitiv și să valorificăm ceea ce avem, să aducem valoare, să punem în valoare ceea ce facem. Pentru că v-am spus, și performanța până la urmă este un fel de dependență prin faptul că, ok, este un proces nu neapărat dureros, dar necesită efort, necesită cumva o muncă din partea noastră, însă dacă în trecut ai fost poate, nu știu, partea asta de bullying e foarte discutată din ce am văzut, dacă ai fost un copil care a avut parte de foarte multă critică, cumva acum dacă faci o performanță în sport, vrei să dovedești cine ești și impulsul tău agresiv cumva este dat într-un mod pozitiv, este descărcat într-un mod pozitiv și într-un sport care te ajută să te echilibrezi. Poate să fie asociat și cumva cu un mecanism de apărare, dar consider că este oricum sănătos, pentru că este un impuls agresiv, dacă ați citit un pic despre Freud, care automat îți aduce beneficii în prezent. Cum spuneam, temperamentul sportivului poate să fie diferit, critica arată în primul rând diferit și v-am spus, ceea ce funcționează pentru cineva poate să nu funcționeze pentru altcineva. Dacă pentru mine critica constructivă aș vrea să fie și ar arăta pentru mine într-un mod ideal, formulată cât de cât cu niște cuvinte alese și bine puse la punct, pentru altcineva critica poate să fie exprimată și poate să-i placă să primească critică cu anumiți termeni mai duri, mai direcți, poate și chiar înjurături. Da, pentru că așa se activează. Da? Dacă, de exemplu, vorbesc frumos sau vorbesc așa, pot să nu fiu neapărat luat în serios de către persoana care profită de critica pe care eu o dau. De aceea vă spun, suntem diferiți, critica arată diferit pentru fiecare și, ok, eu sunt responsabil de modul în care spun ceva, dar nu știu persoana respectivă cum va primi mesajul și ce se va întâmpla dincolo. Este un fel de telefonul fără fir, doar că este un fir pe care noi nu-l vedem și nu trece informația prin mai multe persoane, ci poate să fie interpretată diferit, chiar dacă eu am spus ceva, adică am gândit ceva, am spus, am verbalizat, nu știu exact cum va ajunge mesajul la persoana respectivă. Înțelegeți? Mergem la antrenorul dur, care arată diferit pentru sportiv. Ce înseamnă de fapt dur? Din nou, v-am spus, în exemplul un podcast, în episod, se dădea exemplul agresivității, abuzului chiar și anumite, de exemplu, gimnasticele, de exemplu în gimnastică, cum este focus pe controlul greutății, au fost și antrenori care pur și simplu au interzis, nu știu, anumite alimente sau, ok, îs de acord și cu asta, dar efectiv era
exagerată abordarea și nu mi s-a părut foarte echilibrată din punct de vedere nutrițional. Deci pot să fie și vorba și de antrenori din aceea care, dacă sunt întrebați de ce fac asta, păi da, doar așa se face performanța. Când de fapt știm clar că o performanță echilibrată nu trebuie să fie dusă într-o extremă. Pentru că și dacă noi în competiție, în pregătirea de competiție, mergem pe un deficit extrem, riscăm să rămânem chiar fără energie și fără masă musculară. Dar dacă noi găsim linia fină în care reușim să păstrăm și masa musculară și să dăm jos țesutul adipos într-un mediu favorabil pe care îl creăm, să avem și recuperarea pusă la punct, să nu exagerăm cu antrenamentele, că și în podcast s-a dat exemplu cu exagerare de antrenamente, adică aveau efectiv un program încărcat cu antrenamente și antrenorii spuneau că nu se iau deloc pauze. Când noi știm clar că pauzele sunt benefice și de aceea vă spun aici este vorba despre acel echilibru în care avem și activitate, dar avem și rest. Pentru că în activitate, când suntem în mișcare, când facem sport, ne activăm sistemul simpatic și atunci noi avem nevoie și de celălalt sistem parasimpatic și de rest and digest și de cortizol adus jos ca să putem să ne recuperăm pentru următorul antrenament. Asta este logic. Adică nu putem să fim în continuu la foc automat, pentru că nici măcar telefonul nostru nu stă non-stop fără să punem la încărcat, da? Nu rezistă. Știm în totalitate cum este un sportiv afectat, de fapt, ceea ce se întâmplă în interiorul lui, pentru că și dacă suntem antrenori duri, nu putem să ne comportăm cu toți sportivii la fel de dur. Din nou, lucrăm cu oameni și când lucrăm cu oameni știm clar că avem o sumă de toate. Putem să punem accent și pe mediul de acasă. Mediul de acasă, dacă este diferit de cel de la antrenament, e o problemă. Copilul nu știe la ce să se aștepte, nu știe